Bună, norișorilor! Am câteva vești destul de proaste și sper să mă înțelegeți. Din păcate, mulți m-ați întrebat de ce nu mai postez. Pentru că mi s-a banat contul de YouTube și cel mai rău mi s-a furat și contul de Roblox și acum trebuie să-mi fac altul și am pierdut cam toate peturile ale voastre și îmi pare foarte rău și chiar, adică nu știu, așa a fost, nu știu, habar n-am. Și cu toată chestia asta e că YouTube mi-a zis că am încălcat niște reguli, iar că nu înțeleg ce reguli, dar le-am încălcat. Și acest videoclip este un pic mai trist, din păcate, și ca să știți, îți fac și câteva ajustări acum în acest videoclip. Videoclipul nu o să mai fie cu intro, vreau să începem direct pentru că mi se pare mai plictisitor și durează mai mult intro de făcut și nu am atât timp necesar pentru a-l face. Și pentru cine vrea să mă ajute cu niște peturi, aș fi onorată să mă ajute, pentru că chiar de fapt, ieri mi-am instalat Roblox și ieri m-am și jucat un pic Atomic. Am primit vreo 5 pisici de la niște fete, nu le cunosc, nici nu sunt abonate. Le-am primit pur și simplu, am cerut niște pisici pentru că trebuie să îmi fac din nou inventoriul și acum încep să cresc pisicile pentru a le face neon. O să filmez după ce le termin pe toate, ca să puteți vedea și voi un videoclip cap-coadă. Dar chestia e că nu vreau să postez atât de des pentru că încă o dată nu am timp pentru a posta și n-am nici timpul necesar. Dar o să cer să fiu mai conectată pe acest cont decât pe celălalt, promit. Și cu giveaway-ul este că, din păcate, nu mai am ce giveaway să vă mai dau. Mi-au plăcut foarte mult lucrările voastre, dar că nu le-am văzut pe toate, încă n-am stabilit care e locul 1, 2, 3 și cam nu o să vă dau cam nimica. Pentru că nu mai am ce să vă dau, adică ce să vă dau, doar 5 pisici, atâta? În fine, și faza e că mi-a luat acel cont cu Robux și am băgat destul de mulți bani pe acel joc cu Robux, adică pe Adomi, ca să știți, și mi-am pierdut tot. Și acum mi-a fost învățare într-un fel de minte ca să nu mai bag așa mulți bani în joc. O să bag doar un caracter și cam atâta. În Adomi nu mai bag pentru că am băgat și nu mai vreau, adică nu. Și acum strâng și bani pentru o casă mai ieftină pentru că îmi place destul de mult și decât să iau una cu Robux care e mare și e drăguță, dar nu prea îmi place. Dar nu mai vreau să mai iau o casă cu Robux, deci îmi pare rău. Bun, deci casa care nu-i cu Robux, deci așa, o să fie cu bani, va fi Family House. Și de ce am ales și casa aceasta? Este pentru că mi s-a părut o casă mai bună, nu știu de ce, adică mie îmi place casa, acum fiecare cu părerea lui, dar eu sunt cu părerea că mie îmi place casa. Și din păcate o să-mi cresc animalele, bineînțeles că o să am nevoie pentru bani, pentru a face casa, să o decorez frumos și n-am. Și cam nu o să mai postez deloc până când o să termin cu casa. O să fac un mic tur al casei mele după ce o termin. Cred că va dura destul de mult, vreo o lună sau chiar și vreo 2. Sau mai puțin de o lună sau 2, să zicem așa, cred că o să fiu gata cu casa. Și o să postez primul videoclip de-abia cu turul casei mele. Deci, îmi pare foarte rău că am pierdut și toate animalele, mă simt atât de prost. Nici nu știu cum să vi le dau înapoi, adică, na. Și încă o dată, nu vă băgați bani în joc. Eu am primit și scam de foarte multe ori și mi-am pierdut o grămadă de animale pe care am dat bani, adică Cerberus, Frost Dragon înainte și de anul trecut era un alt dragon de Crăciun, dar nu știu cum se numea, am uitat, sau acum 2 ani, cred că acum 2 ani s-a băgat update-ul de Crăciun și nu mai știu cum se numea, Frost Dragon, tot ceva de genul, dar nu mai știu. Și nu vă băgați bani în joc, dacă aveți foarte mulți bani, puteți să-i puneți doar în caracter, nu îi puneți în alte jocuri.
În afară de Adobe puteți să băgați oriunde, pentru că nu contează. Sau dacă vreți puteți să vă păstrați banii, pentru că într-un fel anume puteți să deschideți ouă și numai să aveți grijă de ele. Pentru cine vrea. Pentru cine nu, poate să-și pună gen și în Adobe sau în astea. Dar, după părerea mea, nu ar mai trebui să mai pun niciun fel de bani în Adobe. Și cam acesta a fost cu acest videoclip. Îmi pare foarte rău. Mi-am făcut și un alt cont. Nu mai atât de mare, username-ul este mai mic. Puteți observa și din username-ul meu de pe YouTube. Și da, puteți să mă ajutați cu niște animale dacă doriți sau dacă nu. Deci nu e absolut nicio problemă. Puteți să ne jucăm toți, dar nu se poate fiecare dată să mă joc, pentru că nu să fac de fiecare dată videoclipuri cu voi, cu abonații sau așa. Dar trebuie să fiți foarte activi dacă vreți să apăreți în Adobe sau în alte joculețe, da? Bine, mai mult o să ne jucăm Adobe decât alte jocuri, deci nu cred că o să apăreți oricum. Și tot ce trebuie să faceți este să mă urmăriți de fiecare dată când intru pe Adobe sau pe alte jocuri, să intrați pe mine. Și de multe ori eu nu, chiar dacă mă joc, eu nu filmez de multe ori. Gen, dacă aș filma 24 din 24, dar că nu filmez de fiecare dată. Deci puteți să vă jucați cu mine că nu se știe când o să filmez. Depinde acum și ce plane am și dacă am chef să filmez. Și cam acesta a fost și cu acest videoclip. Sper că v-a plăcut și acest videoclip e un pic mai trist, dar nu știu cum să zic. Sper să mă iertați că m-am pierdut de animalele și nu am mai făcut giveaway-ul, dar că nu mai am nici ce să-l fac și ok, îmi pare foarte rău, deci sper să mă iertați, nășărilor. Noi ne revedem data viitoare cu un alt videoclip. Pa!